Lasă-o așa. Da, băi, colegi. Lasă-o uleacă, mă. Cât pierdem timpul, băi. Dă-le în pana, mă, zi. N-ai să mai vezi așa ceva. Păi pe YouTube? Da, Asfaltare la bărlat? da. Ha? Băi, oamenii nu-ți devină. Problema e... O, și tare bate cealaltă, vezi? Lasă-o, Alex, să facă și pe asta.